Măsură pentru măsură, de William Shakespeare. Traducere și adaptare radiofonică de Dan A. Lăzărescu. Ascultă bine, dragul meu Escalus. Ascult, supus, prea lumina te duce. Să-ți deslușesc temeiul cârmuirii ar fi să înșir fără de rost cuvinte, căci am avut de atâtea ori prilejul să-ți spun înțelepciunea la încercare. Încredere deplină am în tine. Din partea mea poți face tot ce vrei. Îți este bine cunoscută firea norodului și orânduiala țării. Cunoști și slova legilor, temeinic, cum n-a ajuns să o mai cunoască nimeni din carte sau de prindere. Privește, aici e împuternicirea ta. N-ai voie să te îndepărtezi o iotă. Chemați-l și pe Angelo înainte-mi. Cum crezi că s-o purta în locul meu? Alesul am cu osebită grijă să-mi țină locul cât voi fi departe. Îi vom încredința cât vom lipsi puterea noastră înfricoșătoare de a judeca pe toți supușii noștri, învesmântându-l și cu mila noastră alăturea cu semnele domniei. De este în Viena cineva destoinic și vrednic de mărire și de cinste, acela este Angelo. Privește-l. Întotdeauna prea supus poruncii măriei tale vin să-ți aflu voia. Ființa ta, o Angelo, cuprinde în firea ei ceva ce ne arată întreg adâncul sufletului tău. O fire omenească e întocmai ca torțele pe care le aprindem nu pentru ele doar. În firea noastră virtutea își găsește strălucirea. Alese daruri sufletul primește doar când un țel înalt îndeplinește, căci firea nu împrumută niciodată din mândra-i bogăție fermecată un dar oricât de mic, decât atunci când poate trage un folos și firea. Acum citește-ți împuternicirea. Vei sta pe tron aici, în locul nostru, cât vom lipsi din Viena, șosânda supușilor, ca și iertarea lor, în inimă să-ți steie și pe buze. Te-o sfătui în cumpănă Escalus. S-ar cuveni, prea milostive duce, să-mi pui destonicia la încercare. Nu încape vreo tăgadă. Te-am ales pe tine după o lungă chipzuință. Primește cinstea fără împotrivire. Poți înăspri cumplita legii slovă sau poți să o îmblânzești. Cum crezi că-i bine? Norodul meu mi-e drag, dar nu mă încred în chiotele lui de bucurie, nici în uralele ea surzitoare. Rămâneți deci cu bine încă o dată. Dacă ducele nostru și toți ceilalți duci din Austria nu încheie pace cu regele Ungariei, atunci înseamnă că toți ducii noștri se vor năpusti asupra regelui Ungariei. Eu spun așa, dragul meu Luciu, facă domnul să avem pace, dar nu pacea craiului Ungariei. Dar cine trece prin fața noastră în lansuri, păzit de un armaș? Nu-i prietenul nostru Claudio, un nobil de neam ales? Ce ai pățit, nefericite Claudiu? Ne pune cărmuirea să mizee, să ne plătim păcatele cumplite. Da, Luciu, da, să știi, cerasca spadă pe cine vrea să-l piardă, îl lovește. Pe cine vrea să-l cruțe, îl mântuiește. Dar ce păcat anume ai săvârșit? Prin dreaptă înțelegere am pus pe patru jurii pe stăpânire. Nici sfântă legătura pentru toți, afară doar că n-am îndeplinit tipicul după lege rânduit al cununiei. Nu vroiau părinții să-i dee zestre și le-am tăinuit iubirea noastră, așteptând ca timpul să-i facă încuvințarea să ne o dee.
dar cel ce locul ducerului îl ține, orică orbește noua strălucire, orică intrastele rostul stăpânirii, Claudiu a dezgropat îmbătrânite pravini, de multă vreme neîntruchipate în vreo sândă. Le-am prospătat, aștept să fiu la moarte judecat. Pun și eu cheză și atunci că ai dreptate. Capul îți mai gâdile umerii atât de puțin încât până și o lăptăreasă îndrăgostită l-ar face să cadă cu un suspir. Trimite pe urmele ducelui nostru și plânge-i-te lui. Dar nimeni nu știe unde este, nimeni. O, Lucio, te rog să-mi faci un bine. Orice. Azi trebuie să intre în mănăstire, iubita-mi surioara, să-și înceapă ucenicia. Da. Spune-i ce primești din amenință și roag-o pentru mine să caute vreun nobil care poate să înduplece pe noul nostru duce. Nădejdea îmi pun în frăgezimea ei prin care se rostește gingășia la care nimeni nu se împotrivește. Apoi mai are harul fericit să înduplece pe ori și cine cată când vrea să-și pună mintea și cuvântul. O, de n-o putea, mi s-a săpat mormântul. Claudiu, Claudiu, alerg la mănăstire, dragă Claudiu. Îți mulțumesc, Lucio. La temniță mă duc. Îți cer acum în taină găzduirea preacuvioase. Am un țel înalt de urmărit din umbra mănăstirii. Mi-l poți dezvălui, Maria ta? Temeinic știi, preacuvioase Toma, ce mult am prețuit singurătatea și ce puțin cărările puterii pe care pe vecie străjuiesc trufia, silnicia și risipa. Încredințând de plină stăpânirea lui Angelo, un om la cuget drept, am răspândit în mare taină zvonul că sunt plecat din țara mea, Viena. Nu vrei să știi cu ce temei, părinte? Mi-l va dezvălui măria ta. Avem din vremi străvechi cumplite pravili ce sfârâie și opreliși pentru aceia ce sunt nărăviți și nu vor să asculte. Și totuși ne-am lăsat în adormire 19 ani. Precum un leu nu vrea să-și părăsească vizuina, fiind istovit, să iasă după pradă. Și pravirile acum sunt călcate de cei mai mulți dintre supușii mei. Dezmățul de dreptate își bate joc. Își bat copiii doicile și-i dată bunăcuvința la o parte. Maria ta era îndreptățită descătușând o sânda înlănțuită să o facă mai temută decât poate un angel o să o facă pe dreptate. Am cumpănit să las pe seama lui să facă să domnească aspra lege. Norodul mult prea slobod l-am lăsat. Supușii mei de lege și-au uitat, căci orice faptă rea e îngăduită când nu e niciodată osândită. La adăpostul cârmuirii mele va merge fără milă drept la țintă, prea înțeleptul Angelo. Într-astfel, blestemele neîndurării lui nu vor cădea asupra mea, părinte. Dar am voit să-i urmăresc purtarea sub rasă de călugăr, ca într-astfel să-i scodesc domnia și norodul. Te rog, deci, să mă înveți cum să mă port întocmai ca un frate adevărat al sfintei voastre tagme. Alte rosturi ți-or lămuri curând purtarea mea. Din locul acesta voi putea privi ce poate să însemne cârmuirea, de poate unui om să-i schimbe firea și de mă pot pe dânsul bizui. Vă bucurați
și de alte înlesniri. Atâtea nu-s destule? Oh, mult prea multe. Aș vrea o strășnicie cât mai mare pentru ale sfintei clare slujitoare. Domnească veșnic, pacea în locul acesta! Dar cine strigă? Glasul de bărbat. Tu încă nu te-ai cununat cu domnul. Poți să vorbești cu el. Pe urmă însă, îndată ce-i depune jurământul, nu vei putea să-i mai auzi cuvântul decât în fața stareței, cu chipul învăluit temeinic. Domnească veșnic, pacea în locul acesta! Strigă iarăși. Îi poți răspunde. Nu mai pot rămâne. Hei, pace, propășire! Cine strigă? Am venit să o caut pe Izabela, noua voastră soră. Trimis-o-mă nefericitui frate. Nefericitui frate? Doamne, doamne, ce s-a întâmplat cu Claudiu? Vorbește, sunt Izabela, sora lui străine. Atunci să știi că e la închisoare. La închisoare? Dar pentru care vină? O vină ce de fapt nici nu e o vină. Făcut-o ea un plod unei iubite. Te rog, te rog, nu-ți bate joc de mine. Păcatul lui asupra mea să cadă. Cerească ta ființă mi se pare un duh nemuritor, cu farmec sfânt, ce lepădat a tot ce e lumesc. Am vrut ca unei sfinte să-ți vorbesc. Bagiocorești pe Domnul Dumnezeu bătându-ți joc de mine? Niciodată, nu mi-aș îngădui eu, Julietei. Cum? Verei mele? Dacă ți este vară, de ea e vorba. Trebuie să o iei atunci de soție. Te pripești? A părăsit bătrânul duce Viena și în locul lui stă Angelo pe tronul. Un om ce are gheață în loc de sânge și care n-a simțit în viața lui imboldul plin de farmec al iubirii. Înăbușind pornirea dreaptă a firii prin post, învățătură, cugetare, spre a stăvili dezmățul libertății a dezgropat o pravilă străveche sub asprul rost al cărei atârnă acum viața fratelui iubit. Osânda lui va fi pilduitoare și altora. Osânda îl așteaptă așa cum poruncește legea dreaptă. Și orice ce nădejde în zadar de n-ai avea blagoslovitul har pe Angelo prin rugă să-l îndupleci. Am auzit că i-a rostit acum Osânda și că la noapte îi se taie capul. Dar cum pot eu să-i vin într-ajutor? Atunci când fecioarele se roagă, bărbații sunt mai darnici decât zeii, iar când încep să plângă și în genunchie, dorința lor pe loc e împlinită. Iertarea-i va fi astfel hărăzită lui Claudiu. Dar du-te, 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 cât mai iute. Să-i spun și maicii starețe acestea. Îți mulțumesc din suflet. Și diseară se schimbă poate soarta lui Amar. Din pravile nu trebuie să faci un sperietor de păsări răpitoare, căci le preface astfel de lăsarea în cracă pentru ele nu-n spaimă. Așa e. Însă este mult mai bine când înțepăm cu vârful doar, tăind o leacă numai, fără ca tăișul să cadă pe grumazul vinovat. Senior acesta, Claudio, e poate pe drept cuvânt de lege osândit, dar ți s-ar fi întâmplat și ție poate să cazi și tu în astfel de păcate, cum e păcatul astăzi osândit și legea supra-ți vei fi fost stârnit. Ispita-i una, alta-i căderea. Dreptatea urmărește numai fapta temeinică, de plin dezvăluită. Vei judecă tâlharii pe tâlharii, iar cei din tâi nu sunt dezvăluiți, nu pot să spui nimic. Nu-l pot ierta la gândul doar că aș fi putut Aevia și eu să săvârșesc păcatul lui. Dar dacă eu, cel osândesc pe Claudiu, va fi să cade asemenea în păcat, o sânda hotărâtă să-mi slujească și moartea vina mea să o pedepsească. Eu osândit de lege, va muri. Se duce un duhovnic să-l vestească cum și-a sfârșit menirea pământească. Și mâine zori să fie mort. Să-l ierte, Domnul, să ne ierte toate. Sunt unii ce se înalță prin păcate, iar alții numai prin virtute cad. Sunt unii care scapă în veci de iad, iar alții pierd prin vini neînsemnate.
Prea luminate, Angelo. Afară e sora osânditului de astăzi și îți cere îngăduința să-ți vorbească. Cum? Are o soră? Da, prea luminate. E o fecioară plină de virtute și gata e să se călugărească. Vezi așa, înaintea mea poftească. Fecioară dragă, fii binevenită. Ce vrei? Îndurerată și cernită, implor măriei tale să mă asculte. Hai, spune, iute, fără vorbe multe. Cerșesc atunci să-i hărăzești iertare păcatului cumplit și îndurare. E un păcat pe care îl urăsc mai mult decât orice și socotesc că-i vretnic de-a dreptății grea osândă. Fiind cu mine însă mi-învrăjbită, măria ta, privește, sunt silită să cer iertarea bietului meu frate, deși e osândit după dreptate. Te rog, fierbinte, osândește-i vina și cruță-i viața. Osândim păcatul, voi să las cu viață vinovatul? A orice vină este osândită prin lege, chiar când nu e săvârșită. Deși artă vrei să-mi fie cărmuirea? Să pedepsesc doar fapta, iar făptașul să scape de osânda legii drepte? Ce dreaptă este legea, dar ce aspră. Deci bietul frate trebuie să moară? Așa e slova pravilei, fecioară. Și totuși, cred că ai putea să-l ierți cu cer și oameni, fără să te cerți. Nu vreau să-l iert. Dar de ți-ar fi pe plac? Nici nu voiesc și nici nu pot să o fac. Dar inima cuprinsă de îndurare nu ar găsi cuvinte de iertare. E prea târziu, eu sunt din la moarte. E prea târziu. Când am rostit o vorbă, eu pot să o chem să vină înapoi. Măria ta, îndură-te de noi. Nu știi că dintre semnele măririi nici unul, nici coroana imperială, nici sceptrul unui rege, nici bastonul de mareșal, nici roba unui jude, nici unul n-ar putea să împodobească pe un monarh cum îl împodobește milostivirea. În locul lui de fi și el înlocuți, la fel ca dânsul ai păcătui. Dar Claudiu, de-ar fi judecătorul, n-ar fi rostit o sânda cea mai aspră. E călcător de lege, scumpu-ți frate, iar vorbele-ți sunt necugetate. Dar sufletele câte sunt pe lume călcat au legea. Iar acela care putea găsi prilej de înălțare, de-ar fi adus o sânda omenirii, rostita vorba sfântă a mântuirii. Ce-ai face însuți dacă vreodată acel ce-i mai presus de judecată ți-ar judeca păcatele cumplite? Să-ți dea Domnul zile fericite, frumoasă fată. Pe sărmanul frate nu Angelo, ci legea l-osândește. Cu mine chiar de-a ști că se înrudește, eu osândit. Și mâine va să moară. Să moară mâine. Gându-mă în fioar, te rog, slăvite duce, chipzuiește. Așa păcat cu moartea se plătește. Atâți l-au săvârșit, nepedepsiți. Nu-i legea moarte, nu mai adormise. A îngăduit-o bunul nostru domn. Dar legea azi s-a deșteptat din somn. Ea vede acum limpede păcatul și pedepsește groaznic vinovatul. Întocmai ca în oglindă ea privește orice vină ce se pregătește, îndătinată sau părând că-i nouă și greu le osândește pe amândouă. Și prin urmare n-au răgat să crească așa cum e o sânda pământească, ci sunt înnăbușite, fără nume, mai înainte de a veni pe lume. Toți cei nevinovați ar suferi păcatul dacă nu l-aș pedepsi. Deci cea din tâi o sândă ai rostit-o și acela care întâi a suferit-o e Claudiu. Ce desfătare rară să folosești puterea de fiară, ca o fiară. Acei ce au puterea în mâna lor să folosească fulgerul din cer l-ar face chiar pe înaltul Jupiter să tremure pe tronul sclipitor. Orice slujbaș mărunt și pricăjit cu fulgerul de mâna lui strunit ar copleși cu flăcări lumea toată. Dar fulgerul din ceruri niciodată nu se prăvale pe sfioasa floare, ci doar stejarul încearcă să-l doboare. Iar omul nostru, în oarba lui mândrie, înveșmântat cu o searbă de putere, se lasă pradă în josnic ai trufiei imboldului, ce seamănă durere. Ca o maimuță plină de mânie, el joacă o sinistră comedie, pe înger chiar făcându-i să bocească dacă ar avea ființă omenească. De ce îmi spui oare toate acestea mie? Vreau să înțelegi ce-i dreapta omenie. De câte ori puterea rătăcește, un leac în însăși firea ei găsește, ce poate lecui orice greșeală. Coboară în adâncuți, cu sfială să bați la poarta inimii. N-ai oare păcate care au asemănare cu acela ce-i de tine osândit și de Claudiu odată săvârșit? Ce s-a întâmplat cu mine? Îmi vorbește și simțurile toate mă răscolește. Întoarce-te, prea milostive, Doamne! Să vii și mâine, să mă mai gândesc. Sunt gata, Doamne, să te ispitesc. Dar ce ispita oare pentru mine? Un dar pe care cerul l-a împărțit cu tine.
Și nu cu aur, nu cu nestemate, așa cum ți-ar dori închipuirea, ci doar cu rugăciuni adevărate, ce către cer ușor își iau pornirea. Ca rugile pe care le rostesc fecioare albe în ceasurile sfinte, când nu mai au nimic pământesc în minte. Să vii pe seară, ca să-mi afli voia. Vegheze cerul gândurile voastre. Îl rog pe Domnul mila lui cerească ca de virtutea ta să mă păzească. A cui să fie vina? Gând cumplit. Aceea oare care ispitește sau cel care se lasă ispitit înseamnă că mai mult păcătuiește? Doar nu mă ispitește ea, fecioara. Put ca un hoit când vine primăvara, prielnică pe veci în bobocirii, când răscolește rosturile firii. Să fie oare rost cu înțelepciune, să dărâmăm lăcași de rugăciune, să ne sădim păcatele cumplite când țarinele stau nefolosite? Oh, Angelo, cum s-a întâmplat? Iubesc. Iubesc? Iubesc? S-o mai ascult, doresc. Visez un vis? La dânsa, mă gândeam, ai biruit, fățarnice dușman. Ca prad ai pus în undiță o sfântă să poți să prinzi un sfânt. Voința-i frântă. Cea mai primejdioasă din ispite e aceea ce ne îndeamnă la păcat, înălțând un imn virtuții prețuite. Pe dragul ei, mă simt înflăcărat. Mi-a biruit virtutea o fecioară și simt în suflet vrăjile iubirii. Iubesc, iubesc, iubesc întâia oară și cred acum în rosturile firii. Măria ta, o soră Izabela, cerșește îngăduința să te vadă. Arată drumul! Nu mai intră nimeni! Simt, când aude dânsa, cum se avântă tot sângele spre inimă și trupul lipsit de sânge zace fără vlagă. Tot astfel se îmbulzește adesea lumea când vede un om aievea căleșină și căutând să-i vină într-ajutor, nu-l lasă să răsufle. Tot asemeni, supuși unui rege înțelept, voind iubirea să-i o dovedească, își uită rostul și se înghesuiesc în jurul lui. Nătânga lor iubire, părând atunci o searbă de jignire. Ce faci, fecioară dragă? Am venit să-ți aflu voia. Ah, mult mai nimerit era să o fi aflat mai înainte. E osândit? Nu poate să trăiască. Te aibă în pază, pronia cerească. Și totuși, ar trăi. De s-ar putea... Nu te înțeleg ce spui, măria ta. Atunci aș vrea să-ți spun o întrebare. Răspunde-mi. Crezi că e mai bine oare să biruiască pravila că e dreaptă și Claudiu sfârșitul și-l așteaptă, sau se răscumpere viața săvârșind păcatul lui? Iubirea mea primind. Și sufletul să-mi fie pângărit? E, nu, de suflet încă nu ți-am pomenit. Ascultă-mi sfatul, tâlcul lui cu legei. Eu o să vorbesc acum prin glasul legei adusă la lumină. Am rostit-o sânda lui. Răspunde-mi de slușit. Nu crezi că ar fi suprema caritate să-i mântui viața scumpului tău frate de a-i săvârși aievea un păcat? Dar nu pricep ce vrei cu adevărat. Ești sau neștiutoare sau vicleană? Te faci că nu pricep de bună seamă și nu faci bine. Nu-i nici o minciună când spun că știu că nu pot fi mai bună. Încearcă înțelepciunea iscusită să pară astfel și mai strălucită. Se pone grește singură și pare de 10 ori și mai fermecătoare. Ca masca neagră care ispitește spre frumusețea ce o împodobește. Vreau să mă asculți. Să nu o iau de departe. Tu ai un frate osândit la moarte. L-ai osândit, măria ta. Cumplită e vina lui. De pravil osândită. Adevărat. Și altă cale nu-i să poți să-l mântui de osânda lui. Aș vrea să spun o vorbă doar, în vânt. Ascultă-mi deci temenicul cuvânt. Un domn puternic trupul ți-l dorește.
Și viața lui, în schimb, ți-o dăruiește. De-i hărăzești sfielnică iubirea și Claudio primi va mântuirea. Voiești să moară Claudio? Aș face orice e drept, prin orice mișloace. Dar patul morții l-aș dori mai bine decât să sufăr groaznica rușine. Nu vrei să-ți mântui fratele de chin? Cu prețul care costă mai puțin? Mai bine moare fratele odată decât să duc o viață necurată. Dar-și săvârși cumplita mișelie și sufletul îmi moare pe vecin. Atunci rostești o sândai cu cruzime și o sândi la moarte e doar de tine. Să săvârșesc o faptă rușinoasă, vai Doamne, ce ispită ticăloasă. Nu, e vorba doar să săvârșești o faptă ce nu-ți părea atâta de nedreaptă de Claudiu odată săvârșită. Așa e firea noastră rânduită. Noi nu vorbim ades ce cugetăm atunci când năzuim să căpătăm ceva de preț. Adesea pot ierta o faptă cât de rea, Maria ta. De dragul celui care o săvârșește. Da. Slab de îngeri toți suntem firești. Mai bine atunci să moară bietul frate, moștenitorul cruntelor păcate și nu vasalul lor. Dar ce firave la fire sunt femeile. Sunt sclave pornirilor și se asemuiesc oglinzilor în care se oglindesc. Se farmă ca ele, că-și cinga așa-l e firea. Da. Și n-ajung niciodată să simtă amăgirea bărbaților. Ispita ne cuprinde pe toți la fel când patima ne prinde în ghiara ei. Voi lua de mărturie cuvintele-ți rostite cu atâta gingășie. Îți cer atât. Să fii așa cum ești. Femeie doar. Căci dacă năzuiești să fii mai mult, pierzi harul femeiesc. Fii astfel cum și firea și lumea îți poruncesc. Femeie înzestrată cu farmicul iubirii, așa cum e femeia, prin rosturile firii. Ce am în suflet nu pot să-ți ascund. Cu vorbe calpe nu pot să-ți răspund. Să-ți spun atunci pe față. Te iubesc. Și Claudiu iubea pe Julieta. Și pentru aceasta toți îl osândesc. Iubirea ta îl mântuie de moarte. Păcatul lui de mine îl desparte. Virtutea ta acum mă ispitește și să mă piardă ca pe el voiește. Cuvintele-mi doar gândul mi-l rostesc. De este așa cumplit mă recinstesc. Fățărnicie nemaipomenită. Iertarea dacă nu o iscălești, întreaga Vienă fi valămurită. Ce desfrânat și ce nemernic ești. Oh, dar cine te va crede, Izabela? Cum ai putea să-l ponegrești pe acela ce este mai presus de bănuială? O defăimare josnică și goală va fi în fața lumii vorba ta și nimeni nu te-o crede, nu uita. Ascultă glasul patimii și lasă deoparte o sfială rușinoasă ce dorului se împotrivește. Îți lasă trupul dorului meu pradă și fratele tău scump ți-l mântuiește. Ascultă-mă, nu încape vreo tăgadă. O sânda altfel se îndeplinește. Împotrivirea ta îi va aduce cumplite cazne, răstignit pe cruce. Să-mi dai răspunsul până aseară. Alminter, mâine în zor, el va să piară. Poți spune ce poftești. Îmi e tot una. Căci adevărul l-a înfruntat minciuna. Îngrozitorul glas al stăpânirii, aceeași limbă veșnic folosește, o sânda sau iertarea dorostește și înfrângând pornirea înaltă a firii, silește legea veșnic să se plece, rostind porunca-i searbădă și rece. Stăpânitori vremelnici pe-o cetate, tărâți de pofta voastră, târnate pe urma voastră binele și răul, mă duc să-l văd pe osânditul frate. Curând îi curmă zilele călăul. De s-a lăsat de patimă robit, e sufletul și nobil și cinstit. Și 20 de vieți, dacă ar avea, pe toate ar voi să le jertfească, ca sora lui să nu se pângărească.
să nu mai ispitească piazarea. Deci, Isabelo, castă vei trăi. Tu, Claudio, sărmane, vei muri. Doar țin cu mult mai mult la castitate decât la viața bietului meu frate, la tot ce-mi cere Angelo. Voi spune ca moartea s-o aștepte rostind o rugăciune. Claudio? Da, preacuvioase părinte. Aștept să-ți dea Angelo iertare? Nenorociții n-au decât nădejdea. Nădejdea mea e încă să trăiesc. Și totuși, ca să mor, mă pregătesc. Cu viața ta să chipzuiești așa. Eu pierd? Voi pierde un lucru de nimic pe care doar smintiți ar mai voi să și-l păstreze încă. Nu-i decât un suflu înrobit poruncii soartei, îndurerat în casa-i pământească și veșnic, veșnic, jucăria morții. În tine un amestec de avânturi înalte și de sterpe josnicii. Odihna ta cea mai de preț, ce somnul și-l chem necontenit să te amăgească, dar teamă ți-e, smintitule, de moarte, ce nu-i decât cel de pe urmă somn. Din mii de fire firea ta se îngână, ce-și caută obârșia în țărână. Nu poți să fii aievea fericit, căci veșnic cauți ce nu ți-e sortit și uiți să te desfeți cu tot ce ai. În liniște nu poți nici când să stai, nici tinerețe veșnică nu ai și nici o înțeleaptă bătrânețe, ci doar un somn pripit după amiază cu vise care veșnic te mistuie de groază. Când bătrânețea îți cuprinde firea, s-au dus și frumusețea și iubirea, căldura și puterea ca ispită ce-ți fac o bătrânețe fericită. Spune, e vreun imbol ce ne învață să prețuim și numele de viață? Și totuși, toți ne îngrozim de moarte ce pune capăt frământatei soarte. Eu caut moartea vrând să mai trăiesc, voind să mor, doar viața o întâlnesc. Hei, hei, sunt sora osânditului. O vorbă atâta doar aș vrea să pot să-i spun. Vă las atunci cu gândul meu cel bun. Ascultă, frate. Angelo, în ceruri, ar vrea pe tine sol să te trimită. Grăbește-te, fii gata de plecare, căci mâine pleci la drum. Și nu-i scăpare. Niciuna. Numai una. O ispită și o fecioară tristă pângărită. Mai e deci o scăpare. Da, firește, scăparea ta cu cinstea se plătește. Cărmuitorul acesta, care are în fața lumii sfânt învățișare, e un demon doar. Pe chipul lui cinstit ascunde un suflet patimii robit. Cum? Cu viosul Angelo? O mască pe un trup robit de o patimă drăcească. Ca preț al mântuirii tale, vrea ca jertfă în seara aceasta cinstea mea. O, cerule,
ce năzuini spurcate. Să-mi fi cerut doar viața mea, o frate, cu drag aș fi jertfit-o pentru tine. Fii gata, dar de moarte. E mai bine. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc, ce patimă ciudată să-și bată joc de legi când se arată atât de dornic să le pună în fapte. Dar pe câte știu, din toate cele 7 păcate, este cel mai neînsemnat. Ce vorbe spui? Și nici nu e păcat. Dar fi păcat, ar cumpăra el oare, pierzându-se o clipă amăgitoare? Ce vrei să spui? Că moartea e cumplită. Și-ai vrea să fiu de-a pururi pângărită? Să pleci pe veci, spre nu știi care mare, să putrezești încet într-o strântoare, să simți cum în țărână se preface sărmanul trup, că în fundul gropii zace, iar duhul tău să ardă în veșnic foc. Sau, dacă în purgatoriu își află loc, să tremure pe țărmuri înghețate, târât în jurul lumii, atârnate în haos, în vârtej necontenit, sau să ajungă mai nefericit. Ce gând spăimântător, ce gând cumplit! O, viața cea mai plină de amar e un rai pentru acel atât de urgisit ca să-și aștepte ceasul funerar. Doamne, Doamne! Sora mea iubită, fă ca să-mi fie viața mântuită. Păcatul tău, îndurătoarea fire, ți-l va ierta, căci e spre mântuire. Dacă lași, necinstit, îngrozitoare fiară, vrei să plătesc cu o cinste de fecioară păcatul tău de moarte? A greșit sărmana mamă când te-a zămislit. De bună seamă, nu poți să-mi fii frate. Te las să mori în chinuri necurmate. Iubită surioară! Ce rușine! Întreaga-ți fire s-a rostit prin tine. Să mori cât mai e vreme. Izabela, o vorbă doar. Necuvioasă soră, așteaptă-mă la poartă. Fiule, am ascultat tot ce s-a petrecut între tine și sora ta. Să crezi ce spun acum. Angelo a vrut numai să-i pună virtutea la încercare. N-a voit să o pângărească. Sunt duhovnicul lui, știu că acesta e adevărul. Urmează, deci, să te pregătești de moarte. Nu-ți mai amăgi mintea cu nădejde înșelătoare. Mâine va trebui să mori. Du-te în temnița ta, în genunche, și deschide-ți baierele sufletului. La miezul nopții voi veni să te spovedesc. Îngădui, părinte, să cerșesc iertare surioarei mele. Acum mi-e atât de scârbă de mine, atâta silă de viață, încât m-aș miroci de oricine să-i se pună odată capăt. Cu gândul acesta în minte ai să mori. Ascultă-mă acum, Izabela. Acela care te-a făcut atât de minunat de frumoasă, te-a făcut și minunat de bună. Gingășia sufletului tău îți va păstra frumusețea întipărită în toată ființa ta. Cât timp vei mai trăi pe lumea de cenușe? Deschide-ți mintea sfaturilor mele. Pentru dorința mea de a-ți face bine, un mijloc se arată de la sine. N-ai auzit, pomenindu-se prin oraș, de Mariana, sora lui Frederic, viteazul ostaș mort în largul mării? Am auzit, pomenindu-se numele ei, și cuvinte numai de laudă întovărășau totdeauna rostirea acestui nume. A fost cerută în căsătorie de Angelo, s-a logodit chiar cu el înaintea Domnului printr-un sfânt jurământ. Era și ziua nunții hotărâtă, dar fratele ei s-a înnecat și pe aceeași corabie se afla și întreaga zestre hărăzită Marianei. Angelo a lăsat-o atunci pradă lacrimilor, în voia durerii ei, fără a se mai lăsa înduplecat de rugămințile ei să-și țină cuvântul dat înaintea cerului. Câtă stricăciune zăpovește pe pământ, dacă mai poate viețui și propăși un asemenea om ajuns acum în fruntea statului nostru. Ascultă bine ce am să-ți spun acum.
Vestește-l pe Angelo că ți-ai călcat pe inimă și că ești gata să asculți de dorința lui. Ceri să te primească în taină, la noapte, cu toate luminile stinse, ca să nu roșești cumva de fapta pe care te-ai încumetat să o faci. Vino cu mine la locuința singuratică a Marianei și o vom îndupleca să se ducă în locul tău la întâlnirea cu fostul ei logodnic, pe care are încă slăbiciunea să-l iubească. Du-te întâi și vestește-l pe Angelo. Pe urmă vino aici, seara, să mergem la locuința Marianei. Haide, du-te iute și ai încredere în mine. Mă încred în tine, bunule părinte. Acel ce poartă pe pământ a cerurilor spadă, să fie aspru, drept și sfânt, icoana să șovadă, să aibă al împotrivirii har, supușii doar atunci să-și pedepsească de vina lor, temeinic va ști să o cumpănească. Rușine pentru acel ce osândește păcatele pe care și el le săvârșește. De trei ori blestemat acela fie ce a cutezat păcatul să-l privească de pe întreaga mea moșie, lăsându-l doar pe-al său să înflorească. Ce poate ascunde un om în sufletoare când chiar de înger are înfățișare? Cât de ușor înșelăciunea poate, împovărată de păcate, să prindă în plasă fină de paing atâtea lucruri mari și însemnate. Cu viclenia astfel mă încing în lupta cu păcatul. O fecioară, logotnica, pe vremuri părăsită, se va culca cu Angelo diseară. Fățărnicia astfel potrivită fățărniciei lui va răsplăti ticăloșia fără de pereche. Și astfel se va împlini făgăduiala veche. Ține-ți buzele de pa. De cosița mea, jurămintele de șarte nu sunt pentru ea. Ochii sunt ca două stele într-al dar săruturile mele dă-mi-le înapoi. Sunt pe cenți ce-au fost depuse de-al iubirii har, dar pe buze mi-au fost puse mie în zadar. Bună seara, bunule părinte. N-aș fi voit să asculți ce cânt, dar cânte cum putolește necurmata jale. Da, muzica adesea o vrajă are în sine. Din bine rău să facă, din rău să facă bine. Ascultă, Mariana. Da. Te așteaptă o fecioară ce poate să-ți aducă în jalea ta amară o rază de lumină plătită cu un păcat. O cheamă Izabela. Da. Și i-am încredințat mistuitoarea-ți taină. Am pus cu ea la cale un plan să-ți contenească nestăvirita jale. Ea îți va spune totul și nu e vreun păcat, căci Angelo ți-e mire, așa cum ți-a jurat. Aceasta e Izabela, aceasta e Mariana. Am născocit un mijloc să-ți ostoiască rana. Vorbiți? Da.
și apoi să mergem. Căci mâine secerăm un grâu pe care astăzi cu rost îl semănăm. Dimineața, armașule. Aștept ca sfânta-ți mână să mă binecuvânte. Să te înfășoare duhurile nopții cu vraja lor senină și binefăcătoare. E pentru Claudiu oare nădejde de iertare? Mă doare în suflet, bunule părinte, dar am primit în zor de zi poruncă trimisă chiar de Angelo ca îndată să pun să-i taie capul și apoi trimis să-i fie fără întârziere. Și ce vei face atunci? A și sosit călăul și toporul i-a scuțit. Pe fruntea ta, armașule, văd bine, sunt scrise cinstea și statornicia. Îngădui un răgaz de 4 ceasuri. Și atunci, pe jurământul tagmei mele, chiar ducere te-o apăra de rene. Îți cer iertare, bunule părinte. Poruncele când le primesc sunt sfinte, căci am jurat să ascult de cârmuire. De duce sau de Angelo? De duce. Dar Angelo e locțiitor. Cunoști pe cetea ducelui și slovai? Desigur, le cunosc pe amândouă. Iscăritura ducelui, pe cetea de asemenea, priveștere aici. Mă împuternicește în orice fapt aș socoti să fac. Orice poruncă se cade, deci, temeinic ascultată. Ți-ascult porunca, bunule părinte. Trimite-l pe călău la el acasă. Până la amiază, ducele va fi în Viena. Și mai înainte ca slăvitul soare să-și mistuie lumina călătoare, dreptate se va face tuturor. Pentru Claudiu, sosita. Îmi pare rău din suflet, Izabela, dar capul lui căzuta pe butuc. I-a fost trimis lui Angelo îndată. Nu, e cu putință. Nu se poate. Copila mea, arată-te înțeleaptă. În cerul judecata l-așteaptă. Mă duc să-i smulg cu unghiile ochii. Și n-ai să poți să intri la pala. Sărmane Claudiu, beată Izabela, cumplită lume, Angelo nemernic! Încredințează cerului durerea. Ascultă-mă, frumoasă Izabela. Bătrânul duce, astăzi la amiază, aci în Viena se înapoiază. La porțile orașului se duce și Angelo să-i dea puterea întreagă de care s-a lipsit de bunăvoie. De poți să-ți cârmuiești înțelepciunea pe o cale ce-i de mine cumpănită, o răzbunare cruntă și cumplită pe Angelo l-așteaptă. Vă va duce înaintea prea puternicului duce umilul frate Pietro pe amândouă, căci îi voi da de știre Marianei. Tu să-l înfrunți pe Angelo pe față, să poruncească lacrimilor tale sfiosul suflet chinuit de jale. Dezvăluie cumplita uneltire. Eu, Mariana, îi voi da de știre. Hai, du-te și te întoarce la amiază. Ei, cine vine? Bună seara, frate. Bună sărmana seara. Izabela. Am văzut-o cu ochii înroșiți de atâta plâns, dar eu, de când cu pravila aceea, nici nu mai pot să văd în ochi femeia. Trăiesc numai cu apă și cu pâine, căci n-aș dori să ajung ziua de mâine acolo unde-i Claudiu acum, să merg pe urma lui, pe același drum, prin răscolirea cărnii păcătoase. Eu sunt încredințat, prea cuvioase, că dacă milostivul nostru duce era aici, n-ar mai fi pus de cruce sărmanul meu prieten. Ești încredințat de aceasta, prietene? Despre bunăvoința ducelui nostru? Ho! Păi, mai înainte să pună să-i se taie capul unui om care ar fi zămislit 100 de copii din flori, ar fi plătit el ca să fie alăptați 1000. Păi, avea oarecare deprindere în privința asta. Se pricepea cum se face treaba și
Asta i-a plecat inima spre milostenia pentru păcătoși. N-am auzit niciodată că ducele ar fi avut vreo deprindere de aceasta. Cine? Ducele? Oh, părinte, cât de multe înșeli. Să fie cu putință? Ducele? N-ai auzit, părinte, de bătrâna cerșetoare de la podul pe Dunăre, care ducele zvârlea întotdeauna când trecea pe dinaintea ei un ducat în bazma? Păi ducele se și îmbăta destul de des, fie iertat să ți-o spun. Cum? Se și îmbăta? De unde până unde? Părinte, doar eram printre curtenii lui cei mai apropiați, tovarăși bun de chefuri cu el. E la mijloc o taină, nu se cuvine să ți-o dezvălui. Vezi, părinte, cea mai mare parte dintre supușii lui îl socoteau pe duce om înțelept. Și nu era? Cine? Ducele? Aș, era un flăcă ușuratic, neștiutor și necumpănit în multe lucruri. Nu cred, fiule. Fie că vorbești din pismă, din nerozie sau din neștiință, așa cum o fac toți cei de teapa ta, nu este adevărat ce spui despre bunul nostru duce. Întreaga lui viață, greutățile pe care s-a încumetat să le biruiască și a izbutit, ar ajunge, dar fi nevoie să-i facă o faimă mai bună. Dacă l-am judeca numai după faptele pe care le-a săvârșit spre binele supușilor săi, ducele s-ar înfățișa chiar și în ochii pismașilor drept un om învățat, un mare om de stat și un ostaș viteaz. Așa că, fiule, crâtești fără noimă. Sau, dacă îl vei fi cunoscut mai bine, cum te fălești, multă orbire mai zace în răutatea sufletului tău. Îl cunosc, părinte, și îl iubesc. Iubirea ar vorbi cu mai multă cunoaștere, iar cunoașterea cu mai multă iubire. Ei, părinte, știu eu ce știu. Îmi vine greu să cred, de vreme ce nu prea știi ce vorbești. Dacă va fi să se întoarcă vreodată ducele în Viena, lasă-mă să-ți doresc să mai spui odată acestea toate câte mi le-ai spus mie înaintea lui. Dacă cinstite ți-au fost vorbele, trebuie să ai curajul să reîntărești înaintea lui. Tagma mea îmi poruncește să te chem înaintea lui. Care ți-e numele, rogude? Mă cunoaște bine ducele, părinte, și numele meu este Lucio. Și are să te cunoască încă și mai bine dacă voi trăi destulă vreme să-i spun tot ce ai scornit pe seama lui. N-am scornit nimic neadevărat și nu-mi e frică să mă pui în față cu ducele. Nădăjduiești și tu, se vede că ducele nu se va mai întoarce niciodată. Sau mă socotești un potrivnic prea neînsemnat ca să stau de mărturie. La urmă urmelor, este adevărat că prea mult rău nu stă în puterea mea să-ți cășunezi. Doar ai să poți foarte bine să jur că nu mi-ai spus nimic pe seama lui. Spânzurat să fiu dacă nu te înșel cumplit pe seama mea, părinte. Îți mai pot povesti și alte năzdrăvănii pe socoteala lui. Mi-ai spus destule, numai să fie fapte adevărate. Dacă nu sunt adevărate, și una singură ar fi prea mult. Nu știi că ducele mânca și vinerea carne de miel în loc să postească? Așa, ca noi toți, cum ne propovăduiți voi într-una, că despre femei, ce să-ți mai spun? Ar fi mângâiat și pe o cerșetoare, chiar dacă ar fi duhnit aceapă și a usturoi. Am fost și eu, odată, târât înaintea lui, cum a fost bietul meu prieten Claudio. Dar ce vine ți se găsise? Făcusem și eu, dar tot omul, un copil unei fete. Cu adevărat ai săvârșit păcatul acesta? Zău, pe cinstea mea am săvârșit păcatul acesta, cum îi spune sfinția ta. Și ce pedeapsă ți-a hotărât ducere? Păi ce, am fost neghiob, cum a fost Claudio, să-mi mărturisesc păcatul? Am tăgăduit totul, sub jurământ. Alminteri pârdalnicul de ducere m-ar fi silit să mă căsătoresc cu ceapa aceea degerată. Domnule, tovărășia dumitare este mai degrabă hazlie decât cinstită. Dar de ce anume ai venit să afli aici, la închisoare? Am venit să aflu ce nu mi-a fost pe plac să aflu. Soarta bietului meu prieten, smintitul de Claudio, care a spus adevărul. Și ce i s-a întâmplat lui Claudio? Păi dracul a pus-o, iartă-mă cu vioșia ta, dar n-am cum să rostesc alminteri. Dracul a pus să-și recunoască vina. Ce a pățit? L-au osândit la moarte și l-au scurtat numai cu un cap. Îmi pare tare rău, era un strașnic tovarăș de chefuri. Rămâi cu bine cu vioșia ta. Când s-o întoarce ducele,
Să nu uiți să mă pui față. Până atunci, adio! Și nu te-aș mai vedea în veci de veci. Puterea și mărirea nu se poate să scape pe pământ nejudecate. Bârfeala se avântă pe la spate. Virtutea cea mai albă, mai curată, ca și puterea cea înfricoșată a regilor, nu pot opri vreodată în mersul ei o limbă înveninată. Scrisoarea ducelui ne cheamă numai decât la porțile orașului. În chipul cel mai neobișnuit, mai neînchipuit și mai de neînțeles. Porunca lui sună ca porunca unei minți nechipzuite. Facă domnul ca mintea să nu fi fost atinsă. Și de ce oare să ieșim într-o întâmpinare la porțile Vienei și să ne apoiem acolo solemn în puternicile noastre? Nu-mi pot da seama. Și de ce să trâmbițăm pe toate ulițele să iasă tot norodul înainte la porțile orașului? Și să vestim că orice locuitor al Vienei ar avea să se plângă de locțitorul ducelui, să dee jalbă în plină uliță ca să le judeci domnia ta, luminate Scalus, mai înainte de înapoierea înălțimii sale. Aceasta se vede lămurit din cuprinsul acestor scrisori cu pecetea ducelui. Înălțimea sa ar dori să se pună la adăpost de orice învinuire și să nu mai primească nicio plângere împotriva hotărârilor luate de locțitorii săi. Da. Toate să fie judecate astăzi. Vizor de zi s-a vestit porunca să iasă înainte după dat în întreg norodul Vienei. Și poruncă să-și spună păsul toți nedreptățiții. Mă duc să mă învestmânt, rămâi cu bine. Da. Purtarea aceasta mă îngrijorează. De va veni fecioara necinstită să-și spună păsul ducelui. Dar dacă plăpânda, feciorelnica isfială, va pregeta să-și spună suferința în fața tuturor, cum ar putea învinuire să-mi aducă mie? Mi-e vrednicia binecunoscută. Și nimeni nu va crede o defăimare așa cumplită. Ce va rușina-o? De nu m-aș fi temut de răzbunare, putea să mai trăiască bietul frate. De teama răzbunării m-am pripit și morții blestemate l-am sortit. Cu harul mi-am pierdut și drumul drept și mintea nu știu unde s-o îndrept. Prietene bătrân și credincios, înțelepciunea nu aduci prinos. Bine ai venit. Bine venit. Mulțumesc. Vă mulțumesc la amândoi din suflet. Mi s-a adus la cunoștință totul și mi s-a lăudat înțelepciunea cu care ați scârmuit în lipsa mea. Din suflet, dragii mei, acum voiesc în fața lumii să vă mulțumesc. Mai înainte de a vă da răsplata. Recunoștința mea mai mult va crește. Ce limpede virtutea ta vorbește. Rău aș nedreptăți-o de a-și ascunde-o în tainițele sufletului meu. Cuvine-se în slove de aramă să biruie și cruntul vremii dinte și întunecarea adusă de uitare. Dă-mi mâna ta. Supușii noștri, toți, văzând alesul semn de curtenie, de mare ați cinste lămurit să fie. Escalus, vino alături de noi. Da, mărite, duce. Îmi sunteți sprijin vrednic, amândoi. Treptate, prea înălțate, duce. Treptate, lasă o rază din privirea luminoasă să cadă peste biata ta supusă. Aș fi voit să spun o vai, fecioară, dar nu mai sunt stăpâne luminate. Dreptate-și cer, dreptate, doar dreptate. Ce rău ți s-a făcut? De către cine?
Privește, stă alături de mine neprihănitul Angelo. El poate să-ți facă fără niciun greș dreptate. Îmi poruncești să-mi caut mântuirea în preajma unui demon. Mă ascultă, prea luminate dulce, numai tu. Ascultă-mă, ascultă-mă, te rog. Femeia asta veșnic se arată, Maria ta, cu mintea tulburată. De multă vreme mi-a cerșit iertarea fratelui ei de lege osândit. De lege osândit? Și a mai rostit năstrușnice cuvinte, îngăimate. Năstrușnice, dar foarte adevărate, căci Angelo-i sperjur. Nu e ciudat? Ce Angelo-i tâlhar și desfrânat, fățarnic ce fecioare siluiește. Nu e ciudat, Maria ta? Firește, de 10 ori ciudat. Ciudat, ciudat! Și totuși, totul este adevărat. Un adevăr rămâne așa cum este, ducând prin veacuri trista lui poveste. Ostași, s-o luați din fața noastră. Duce. Pare cuprinsă de smintită tulburată. Duce, te conjur, de crezea Evea, că este sus o altă mângâiere decât pe lumea aceasta, doar de fiere. Nu porunci să fiu îndepărtată, acum, la dreapta judecată. Privește-l pe acela ce ți-a fost moștenitor vremelnic fără rost. Arată ca un om cu cuget drept, neprihănit, cu cernic, înțelept. Oricât de împodobit i-ar fi veșmântul și oricât de sfătos e cuvântul, nemernic este Angelo, ca fiara. Nu aflu vorbe să-i rostesc o cara. Pe cinstea mea, deși smintită pare, cuvântul îi sună limpede și tare. Un miez adânc e în orice vorbă spune. Sminteala are iz de înțelepciune. Slăvite, duce, nu-i din nebunie. O nuntă gădui dreptatea mie. Îți folosește mintea înțeleaptă și cumpănește bine orice faptă, ca astfel adevărul să ajungă la lumină, icoană neîntinată și senină. Și veți vedea atunci în veznă cum se afundă minciuna și adevărul voita să-l ascundă. Mulți ce nu sunt cu mințile smintite nu pot să spună vorbe atât de iscusite. Ascultă-mă, Maria ta. Sunt sora lui Claudio, un nobil din ducat pe care o sândit-o la moarte locțuitorul Angelo. Păcatul a fost iubirea lui nelegiuită. Am fost chemată de sărmanul frate din mănăstirea cuvioasei Clara, în care așteptam să-mi pună vălul, printr-un anume Lucio. Acela sunt eu, cu voia înălțimii tale. La sora lui am fost trimis de Claudio și am sfătuit-o harul să-și încerce, înduplecând pe Angelo să-l ierte. Acesta este cu adevărat. O fi, dar nimeni nu l-a întrebat. Maria ta, dar nu mi-ai spus să tac. Ți-o poruncesc acum. De aia ai vreo vină să te ferești să iasă la lumină. Maria ta, pot să chezășuiesc. Să nu mai spui nimic, te sfătuiesc. Slăvite, duce, nobilul acesta a depănat o parte din poveste. E drept. E drept? Dar tu ești om nedrept și nici nu pare a fi prea înțelept. La dregătorul acela ticălos m-a dus atunci. Cuvinte de prisos. Maria ta, mă iartă, sunt cuvinte la locul lor. Atunci ține minte să nu le mai rostești. Ajungi la fapte. El mi-a cerut să vin la el la noapte și trupul meu, neprihănit, prinos să fie pentru dorul ticălos. Cu mine însă, groaznic îmbrășmită, am fost de dragul fratelui silită să mă supun. În zorii dimineții a poruncit să-i pună capăt vieții lui Claudio, ca preț al jertfei mele. Smintite vorbe! Pot să crezi în ele? Povestea aduce e adevărată. Ai spus acestea toate îndemnate de vreo urzeală tainică. Nu poate să fie plin de astfel de păcate, căci de-ar fi fost, cu multă îndurare ar fi știut Aevea să-și măsoare păcatul cu al bietului tău, frate. Mărturisește-ți, cruntele păcate, de cine ai fost smintit-o, îndemnată pe Angelo să-l chem la judecată? Arhanghelii, ce vegheați în ceruri, împrumutați-mi al răbdării har și în clipa sorocită dezveliți păcatul tăinuit când socotiți. Maria ta, să-ți fie cerul pază, rămâi cu bine. Dar cumplit mă doare că înjosită nu găsesc crezare. Veniți, străjeri! S-o duceți la închisoare! Conducerea ta la închisoare! Nu pot lăsa această învinuire să cadă pe un om a cărui fire îl pune la adăpost de orice vină. Ieșiva adevărul la lumină. Femeie, spune, cine mai știa ce gând aveai? Știa un sfânt părinte, fra Lodovico. Cine-l mai cunoaște? Eu îl cunosc, Maria ta. Eu, Lucio. Un frate ce spune vorbe late și uscate să o ponegrească pe alteța voastră. Așa? Să mi-l aduceți înainte, numai decât. Ce om fără de minte. Mai e vreun martor?
Angelo, te las să-ți judeci singur pricina. Dă glas dreptății tale prea învederate. Preamărtate! Am înțeles, domnule. Tu ce mai vrei, femeie? Preamărtate! Sunt martoră. Cu fața îmbrobodită? Măria ta va fi dezvăluită doar dacă soțul meu îmi poruncește. Ești măritată, deci? Ba nu! Vorbește, fecioară ești? Ba nu, Maria ta. Ești văduvă? Ba nu. Copila mea, atunci nu ești nimica, nici fecioară, nici văduvă, nici soață. Lelișoară! Să știi, Maria ta, că-i dezmățată. Îți poruncesc din nou să taci odată. Aș vrea să ai o pricină în care să-ți fie pusă cinstea la încercare. Mărturisesc acum că niciodată, Maria ta, eu n-am fost măritată. Mărturisesc că nu mai sunt fecioară, dar soțul meu... Gândul mă înfioară, nu știe că mi-a fost cândva bărbat. Atunci, de bună seamă, era beat. Mai bine ai fi fost beat și tu. Să taci! Cum văd, femeie, nu te prea prefaci. Ce vină are Angelo în asta? Slăvite, Doamne, eu îi sunt nevasta. L-am vinuit de o silnică iubire, femeia cealaltă, dar... Fără știre a fost în noaptea în care și-a primit logodnica în patul legiuit. Cum? Angelo e soțul tău? Da, sire. El nu știe. Ciudată amăgire. Vreau să te văd la față. Da, firește. Chiar soțul meu acum îmi poruncește. Privește. Sunt Mariana. Mi-ai jurat pe vremuri un amor înflăcărat. Privește mâna mea, înlănțuită de mâna ta, logodnă legiuită. Și iată trupul care a săvârșit... Ce Izabela ți-a făgăduit. Cunoști pe fata aceasta? Cum s-ar spune, trupește, nu? Nu vrei să taci, nebune? Mărturisesc că da, Maria ta. O știu de multă vreme și cândva era cu dânsa să mă logodesc, dar am aflat, n-aș vrea să o ponegresc, că nu avea purtări cum se cuvin. De atunci n-am mai văzut-o, jur, amin. Logodnică ți-am fost și acum soție. Soție printr-o dreaptă căsnicie. Credeam că e o glumă. Dar, slăvite, sunt amândouă fetele smintite, unelte într-o urzeală iscusită, ce trebuie să fie deslușită. De bună seamă. Nobile Escalus, ia locul meu pe tron. Să deslușești urzeala aceasta și să o pedepsești în locul nostru fără nicio milă. De asemenea, urzel ne este silă. Eu plec acum. Am treburi la palat. Maria ta, să fii încredințat că fii vor judecați după dreptate uneltele acestea blestemate. Signore Lucio, nu spuneai dumneata că fratele acesta, Lodovico, ar fi un om necinstit și bârfitor? Cuculus non facit monacum. O fi cinstit după rasa și după tagma lui. Dar cinstit nu poate fi un om care a spus numai verzi și uscate pe socotara prea vretnicului nostru duce. Te rugăm atunci să rămâi aici până va fi adus înaintea noastră și să depui mărturie împotriva lui. Veți găsi în călugurul acesta un ticălos de frunte cum nici nu se află altul între zidurile Vienei. Chemați-o înaintea noastră și pe Izabela aceea. Veți vedea cum am s-o descos. Mai adânc decât a descusut-o Angelo, n-ai s-o poți descoase a doua oară. Ce spui, Lucio? La naiba, signore, numai dacă o vii descoase între patru ochi, ar mărturisi ea mai repede. Dar așa, în văzul lumii, s-ar rușina. Am să o iau fără de veste. E calea cea mai nimerită. Așa se cuceresc femeile. Ia vino încoace cu mătră. Iată, o femeie de neam de nobil desminte tot ceea ce ai cutezat să flecărești. Măriata, iată că l-aduc legat acum și pe ticălosul acela despre care am pomenit. Călugărul Lodovico. Îl aduce armașul. Cum ai cutezat, preacuvioase, să le pui pe muierile acestea neroade să-l ponegrească în așa hal pe nobilul Angelo? Nu le-am pus eu. Știi tu unde te afli? Voiești să stau smerit când sunt legat înaintea acestui jilț pe care stai? Pe tron de flăcări cinstit și dracu. Doar ducele se cade să mă asculte. Îl reprezint pe duce. Vorbește! Cum? Suflete sărmane, ați venit aici să cereți mielul de la vulpe? Atunci s-a mântuit cu dreptul vostru. Cu ducele plecata și dreptatea.
Nedreaptă-i Maria sa când fuge de dreapta noastră pricină, lăsându-o pe seama celor cufundați în rele. Ia ascultați ce spune ticălosul. Călugăr de șuchiat și necioplit, nu crezi că e destul? Le-ai ispitit pe fetele acestea să-i aducă învinuiri lui Angelo? Să-l puneți îndată pe butuc, vă spune tot. Eu nu supusul ducelui. Nu poate pe mine să mă judece nici el. Sunt pravir pentru oricare vină. Dar vinele sunt astfel ocrotite că pravirele cele mai cumplite atârnă cum atârnă o înștiințare într-o dugheană de bărbier. Citești și prinzi îndată să o baciocorești. Vrează să defaime cârmuirea la temniță și fără de zăbavă. Ce poți aduce mărturie împotriva lui, signore Lucio? Nu-i acesta omul de care vorbeai? Ăsta-i Maria ta, ăsta-i. Ia vino încoace, tunsule Blajin. Mă cunoști? Parcă te-am întâlnit la temniță, în lipsa ducelui. Așa, și îți amintești și toate vorbele de ocară pe care le-ai spus pe socoteala ducelui? Cuvânt cu cuvânt, signore. Așa, mai spui că ducele e un neguțător de carne vie, un smintit și un laș? Cum spuneai că ar fi? Cuvine se, signore, să-ți schimb straele și ființa cu ale mele, mai înainte de a-mi tâlcui astfel cuvintele. Chiar domnia ta ai fost acela care mi-ai vorbit în chipul acesta despre duce și încă rostit ai și alte vorbe mult mai grele. Blestemată să-ți fie gura! Nu te-am tras de urechi pentru vorbele tale? Jur că țin la duce cât țin la mine însumi. Ia priviți cum caută ticălosul să o întoarcă după vorbele lui trădătoare. Un asemenea nemernic nici nu se cuvine să mai fie ascultat. Curtea e lămurită. Unde e armașul? Aici sunt, poruncă. Du-l la temniță. Am înțeles. Ferecați-l bine și nu-l mai lăsați să vorbească. Luați-le și pe muierile acestea desmățate, hai, care se fac una pe alta târpe. Hai. Cum? Ticălosul acela de călugă nu se lasă prins? Ajută-l, Lucio. Hai, domnule. Hai, ras în cap ce ești, mincinos nemernic. Vrei să rămâi cu gluga în cap, hă? Să stăinuiască fața. Ia, arată-ți chipul de ticălos, lovitar ciuma. Să-ți scoți la iveală chipul de pungaș și apoi să te spânzure măcar un ceas cu lasă-mă în jos, ca pe Sfântul Pavel. Nu vrei să-ți dai jos gluga, nu? Ducele! Ești primul ticălos din lumea întreagă, ce din călugăr ai făcut un duce. Ar vrea, signore Lucio, să schimbe călugărul cu tine două vorbe. Îmi cam miroase a spânzurătoare. Stăm noi acum pe jilțul judecății. Mai știi cumva vreo vorbă, vreo momeală sau vreo nelegiuire ca să-ți fie folositoare, Angelo? Deci știi, le folosește iute. Mai înainte să încep să spun și eu tot ce am în minte. Nu încape judecată îndelungată. Rușinea să-mi sporești. Să-mi dai pe dată o sânda cuvenită. O primesc, Maria ta, ca pe un dar ceresc. Ai fost cu fata aceasta logodit? Am fost, Maria ta. Părinte, iai pe amândoi. Să facă îndată nunta. Cum? Pe urmă să-i aduci în fața noastră. Frumoasă Izabela, ți-e stăpân călugărul acela. Eu rămân cu sufletul de duce pentru tine. Cu mine să te porți la fel de bine cum m-am purtat și eu cu tine. De mă întrebi de ce am rămas în umbră toată vremea, îți voi răspunde: nu-l credeam în stare pe Angelo de atâta neîndurare. Mi-a înșelat nădejdea. Pace lui. O viață care ajunge mai presus de teama morții altfel prețuiește decât o viață ce se istovește temându-se de moarte. Cât privește pe noul nostru mire ce se arată, cu a lui închipuire necurată ți-a pângărit dârza părata cinste. Tu poți să-l ierți, de dragul Marianei. Dar cum pe Claudiu l-a osândit, e de două ori nelegiuit, căci a călcat și sfânta castitate și îndatorirea către bietul frate.
Chiar Duhul milostiv, ascuns în lege, ne strigă vrând osânda s-o dezlege. Vrea moarte pentru moarte. Graba cere întotdeauna grabă, întârziere întârzierea, ură pentru ură, măsură tot mereu pentru măsură. Deci, Angelo, ți vine dovedită și nu mai poate fi tăgăduită. Chemați-l pe cumplitul de casap să-i taie îndată vinovatul cap. Să moară pentru Claudio, mă iute! Maria ta, îți bați de mine joc? O clipă doar ai vrut să-i fiu soție? Urmează moartea după cununie? Întreaga cinste ți-e înapoiată și întreaga lui avere ți-este dată. Cu zestrea aceasta, soț mai bun găsești. Maria ta, să nu mă amăgești. Doar Angelul durerea mea o curmă. Să nu mi-l ceri. E vorba mea din urmă. Îngenunchez înaintea ta, stăpâne. Va ispăși păcatele-i păgâne. Și acum o vorbă, Lucio. Să-mi spui... Te roagă pentru mântuirea lui, o dulce Isabela. Cu suspine să îngenunchi alături de mine și câte zile am să mai trăiesc, pe toate ție ți le răsesc. O ispitești zadarnic. De mi-ar cere și ea îndurare, fără întârziere o umbră scumpă, fără rost jertfită, și-ar dea deoparte lespedea împietrită și s-ar vedea cum îngerul de pază ar trage-o înapoi, pătruns de groază. O, Isabela, scumpă surioară, stai în genunchi. Cu glasul de fecioară tu împreună-ți mâinile în tăcere. Maria ta, iertare, mângâiere, se întâmplă des ca cei mai păcătoși să ajungă oameni vrednici și virtuoși. Dar nu înțelegi că moare osândit, că l-a ucis pe fratele iubit? Îmi plec și eu genunchi înainte-ți, Maria ta. Pe bietul osândit, privește-l ca și cum n-a săvârșit uciderea sărmanului meu frate. Nu cred că a fost în suflet prefăcut decât din clipa în care m-a văzut. I-au fost înainte faptele curate. A fost trimis la moarte pe dreptate sărmanul frate. Necuratul gând asupra mea n-a izbutit nici când. Deci vina lui să fie înmormântată odată cu dorința necurată pierită în drum. Gândirea osândită, dorința, dacă nu-i îndeplinită, nu poate da, fi. Maria ta, ascultă-mă și îndură-te de ea. Îmi amintesc acum de o altă vină și vreau să o fac să iasă la lumină. Armașule! Poruncă, mărică duce! Ți-a fost încredințat un prizonier și l-ai asasinat. Plătești cu capul fapta ta cumplită. Maria ta, osânda-i cuvenită. Dar iată un om ce stă de mărturie că m-am purtat cu multă omenie. Claudio! E Claudio, trăiește. Ți este înapoiat, iubituți frate. Și nu i s-a făcut vreo nedreptate. Iubite Isabela, te-aș ruga de dragul lui să fii soția mea. Duce. Vezi, Angelo? Tot răul e spre bine. Iertarea mea coboară către tine. Maria ta, fii binecuvântat. Maria ta, fii binecuvântat. Și totuși a rămas un vinovat pe care n-am să-l iert. Ia spune, Lucio, cum ai putut minciune așa sfruntate să spui pe seama mea cu răutate? Pe cinstea mea, Maria ta, că nu le-am spus cu răutate. Dar dacă Maria ta voiește să mă spânzure numai pe mine în ziua asta, în locul altui ticălos, n-are decât. Numai că poate ar fi mai bine să pui să mă biciuiască, doar așa, puțin. Da. Acum îmi amintesc că ai pomenit că ai fost cu o fecioară logodit. Îndată s-o găsiți, să-i cununați și apoi pe ticălos să-l spânzurați. Așa pățesc aceea ce cutează și pe stăpânul lor îl defăimează. Escalus, scumpul meu, acum te așteaptă răsplată pentru firea ți înțeleaptă. Îți mulțumesc, armașule, și ție, că ți-ai păstrat cu multă strășnicie o taină mare. Angelo, îl iartă, n-a ascultat porunca ta deșartă. Iubite Isabela, împreună vom înfrunta o soartă rea sau bună. Tot ce e al meu, acum e și al tău. Și cerul ne va apăra de rău. Iertarea azi s-a pogorât din cer
și a pus opreliști veacului de fier. Să mergem la palat. Să lămurim tot ce e ascuns și nunta s-o pornim. Ați ascultat Măsură pentru măsură, de William Shakespeare. Traducere și adaptare radiofonică de Dan A. Lăzărescu. Distribuția a fost următoarea. Ducele Vienei, Victore Benjuc. Angelo, Ion Caramitru. Escalus, Silviu Stănculescu. Izabela, Mirela Gorea. Mariana, Mariana Buruiană. Francesca, Magdalena Cernat. Lucio, Răzvan Vasilescu. Fratele Toma, Mircea Anghelescu. Claudio, Marcel Iureș. Armașul temniței din Viena, Valentin Todosiu. În alte roluri: Nicolae Urs, Ștefan Hagimă, Aurelian Napu, Tudor Heica, Dana Cosma, Crânguța Manea, Gheorghe Pufulete, Constantin Botez. Regia muzicală, Timuș Alexandrescu. Regia tehnică, inginer Vasile Manta. Regia artistică, Silviu Jigman.